Deci am ajuns la zona centrală numită Piața Montgomery. Piața Montgomery e cum ar veni Charles de Gaulle cu Piața Victoriei, numai că e curată. Ai zone publice unde parchezi mașina și arată mare. E plin de străini. Uite, ai brană de prioritate pentru copii și pentru biciclete și pentru pietoni. Tot drumul. Asta e interminabil. Asta e până la cartier unde am venit eu acum și ți-am arătat înainte apartament. Un bulevard mare și duce la Parc du Cinquantaine. N-am cuvinte, asta e zona. Ți-am zis și la vocal. Asta e zona, deci e plin de cafenele. Pe partea cealaltă e plin de cafenele și mâncare. Metrou. Trei stații de metrou. Ai una aici, două de unde am plecat și am parcat și una mai în spate. Asta duce 3 stații, duce direct la școala grecească. Chirii am găsit, ți-am zis, una un pic mai în spate, la vreo 5 minute de mers pe jos. Și dăm parcul ăsta. Nu știu ce să zic. Asta e cea mai bună zonă. Pentru că ai și parc, e și central, e și de lume, e și de tineret. Ai multe localuri, e și de plimbat, de nu știu ce. Trebuie să vedem cu școala cum este. Dar găsim. Stai să trec la atenție de cultură, că sunt cafenea de ruțe. Și arată bine, foarte bine. Știi, nu e zona rezidențială cum sunt celelalte, stai izolat un pic, nu e rupt de tot ce înseamnă și centrul. Ăsta nu e central, foarte central, știi, e partea frumoasă a Bruxellesului, nu e unde tot ce înseamnă continentul de sub Europa. Aici sunt de greci, deci aici e zona grecilor. Ai și o gară. Biciclete, uite și gara. Cafenea, e drăguț, Marta, aici e foarte drăguț. Europa, aici e Europa. Aici da, aici zici că ești la Bruxelles și nu în Africa, pana mea. Îți te sperii, unde strică oamenii cu tot. Ia uite ce drăguț arată, Manhattan's Burgers. Uite, poți să iei biciclete și un căruț și de asta pentru bebe. Uite-te și tu! Civilizație aici! Frumos, oamenii se bucură să se plimbe, nu se ascund că e negri, suspecti. Și chiar dacă sunt ofensivi. Dar nu poți să stai așa, nu știi intențiile. Aici e toată Europa, oameni. Civilizații care au creat ceva în viața lor și nu au subjugat pe alții. Și probabil că am subjugat pentru că atât aștia să fac. Da, mă rog, nu vreau să fiu așa. Sunt foarte fericit. Sunt foarte fericit. Uite și un tramvai de la vechi. Drăguț. Ha, ha. Super. Ia uite, Marta. Ia uite aici. Și ca să vezi un pic zona mai bine. Deci eu am ajuns în dreptul parcului, unde începe. Și aici, pe partea cealaltă, deci până unde vede camera. Și tot mergi. E foarte frumoasă zona, e lungă. Mergi, ai de mers. Eu vreau să văd aici dacă sunt parculețe mai mici, că ăsta e cel mai mare. În zona unde am trimis apartamentul nu am văzut. Dar până la urmă, dacă vrei să ieși, îl aduci aici pe bebe și gata, faci 10 minute de mers pe jos. Nu chiar în spatele blocului cum avem, noi nu putem să le avem și chiar pe toate. Uite, lumea face plajă. Face plajă aici. Alții aleargă. Uite. Și se numește Parc du Cinquantaine, cum ți-am zis, uite și parcul. Aici parchezi motorul, deci o să-mi iau motor și vin aici. Te pui pe tine în spate. Foarte frumos.
Uite, copii, lume. Ai și dita mai acolo sus, nu știu, un fel de arcadă, ca Arcul de Triunf. Uite, și zone unde te plimbi. Ăla aduce aici pe bebe, luăm și scaunel. Uite, alții fac plajă. Me like it. Nu știu cum e în franceză. Trebuie să învăț în franceză. Aici merită să înveți franceză, pentru că te inspiră ceva. Știi, nu acolo trebuie să înveți marocană. Astea, limbile cu semnul exclamării, știi? De-alea. Asta te bucuri. Și fii atent, ai foarte aproape, poți să mergi cu tramvaiul, cu metrou, foarte aproape zona aia frumoasă, unde am și plecat. Sau, dacă te gândești invers, poți să alegem zona rezidențială, unde e foarte multă liniște și poți să zici, mă plimb aici, știi? Și vin în centru și iei tramvaiul 2 stații, 3 stații câte o fi și ai ajuns direct aici, că trece direct, foarte des. E și asta o opțiune, e marfă. Mă bucur mult. Mă bucur mult, să dau și cu wide, să vezi. E frumos. E frumos. Sunt oameni din toate țările aici, dar țările alea mai deschise la culoare. Sună rasist, scuze-mă, sună rasist. Dar nu vreau să sună rasist. Da. Adevărul că suntem obișnuiți cu nații de apropiate de noi. Ne cunoaștem mai bine și sunt mai apropiate ca culturi, obiceiuri și nu burci, nu știi, stilul ăla murdar. Acolo dacă vrei te duci, faci o excursie și gata și te întorci, nu stai. Putem să luăm și câine, să alergi cu el, cum alergă doamna asta. Și la capătă și înghețată. Dar mi se pare mic un pic parcul, stai așa un pic. Deci ăla era atâta mai pădure. Aici s-a cam terminat parcul. Deci, nu, stai așa. Vorbesc înainte să gândesc. Sau nu vezi să. Asta e o parte. Acum începe parcul. Oh, wow. Hai să vezi, Marta. Zona asta, nu numai parcul e de plimbat. E toată promenada de lângă bulevardul principal. Deci e frumos. Uite înghețată. Uite aici aborigeni care... Uite ei, fac dansuri. E liber, asta să vezi. E deci copii. Uite și bătrâni. Când vii mergem aici și dansăm și noi. Și apoi tare. Aici te bucuri. Atâta pot să zic. Adică te bucuri. Uite și parcul continuă. Mergi până în partea centrală frumoasă, unde am ieșit eu cu colegii ai mei apoi. Și ai și restaurantele. Știi, aia e granița zonei flamande, zonei unde mi-au recomandat toți să ieșim și să și locuim. Și de la zona asta se ajunge relativ repede, pot să zic, până la urmă cât făceam și eu de la Piața Victoriei până la Oracle. Știi, făceam 20 de minute, 30 uneori când era aglomerat, la întoarcere era mai aglomerat. Da, cea mai proastă zonă unde să filmez eu de aproape, să vreau mai departe să dai zoom.
Și de parcul tot continuă. Adevărul că nu am observat și probabil că există, n-are cum să nu existe, zone unde sunt concepute pentru copii, știi, să te duci, să lași, să dea cu topoganul, cu mai multe jucării, știi, zone de-astea amenajate pentru ei. Nu știu ce să zic, n-am văzut. E un tip care are pătrățele, un alt tip care are pătrățele și joacă rachete, tenis. Ok. Putem să facem și noi asta după ce facem pătrățele, adică tot să faci mai repede. Deci doi tipi care au pătrățele, se joacă tenis împreună, și doar cu bărbați. Doar bărbați cu pătrățele împreună se joacă tenis. Oare te pune pe gânduri? Nu știu. Anyways. E fun rachete, tenis cu rachete de lemn. Și practic foarte mult la plajele cetățene din Grecia. Mamă, e mare parcul. Adică nu e cât Herăstrău se extinde, dar e frumos. Și uite, zona asta de drum și lateralele cu multă verdeață, gen cum e Parcul Carol, știi, dar bun, se arată frumos. Nu cum e Parcul Carol. Ai zis că e uitat deja. Făcut. Deci eu cred că Ceaușescu făcea așa. Deci omul ar fi făcut așa. Așa ar fi arătat pe vremea lui Ceaușescu. Acum, dacă era Ceaușescu, era mai șmecher București. Serios. E serios că ar fi arătat așa și nu te-ar fi mai gândit niciodată să pleci. Adică eu, văzând puține orașe din vest dezvoltate, au arhitectura similară. Deci omul avea aceeași viziune și a făcut ceva foarte frumos. În veritate și-au vândut bucăți. Nu se mai interesa nimic, dar ce mai interesează cum vând mai departe și le lași. Sunt făcute să țină, zic. Uite-te și tu cum arată lume frumos, afară, s-au întins. Aici se practică. Ce drăguț. Și ai multe zone unde poți să iei mașina, de exemplu, să te duci, dar nu zici că ai mașina. Aici au mijloace de transport care se unesc foarte ușor între ele și atunci tu poți să iei un tramvai, 2-3 stații, în 20 de minute ai ajuns unde vrei, stai frumos, pleci, să facă planșe. Aici vrei să facă planșe. Aia se putea altfel. Stai la pătrățele că nu mănâncă, nu că face sport. Mă rog, unii cred că sunt sportivi dacă nu mănâncă. E și asta un sport, se numește foamete și atunci aveți ript. Dar nu se numește bunăstare. Eu am bunăstare. Doamne, mă bucur, arată bine. Arată foarte bine, uite, joacă fotbal, tenis, uite și una grasă care a ieșit. Wow, cine vorbește. E fine. Aici mai mulți am făcut și jurul parcului, pentru că zona e super marfă. Da. Pe scurt, mă bucur. This is our place to be. Aici am găsit doar o chirie. În zona asta la bani până la 1200 și nemobilat. E ultimul pe care ți l-am trimis în listă. Deci eu zic că ca zonă e asta, cea de dinainte ce ți-am trimis eu mai devreme și un alt compromis în cazul care pică vreo de aici vreo chirie și nu găsim, nu ne mai înțelegem din motive diferite. E Ever, cel de ieri ce ți-am trimis, unde este și aproape și poți să ajungi destul de repede la muncă, cel puțin. Nu e așa aproape de școală. Dar în orice caz,
Eu o să merg acum la școală, să văd cum arată drumul, traseul. Merg cu mașina, nu mai merg pe jos, pentru că de aici e un metrou. E metrou și mai în spate și din zona cealaltă, deci din zona cealaltă mai adaugi un tramvai până ajungi la metrou. Faci 15 minute aproximativ, în plus. 15 minute plus 20 maxim cu metroul. Și ai ajuns. Mai stai cu traficul la întoarcere. Asta în cazul care gen nu este un work from home. Dacă faci work from home, nu te mai interesează. Aici e bună. Aici e partea din spate, ai multe opțiuni unde poți ieși. Adică să te plimbi, bei ceva. Cum e la noi vara, știi, gen pe Decebal la mai frumos. Ar fi o ruptură pentru noi. Aici te bucuri. Eu am fost șocat primele, inclusiv 4 zile de unde am stat, pentru că era total altă lume în partea cealaltă. Chiar dacă arată drăguț, niște străzi, căsuțe, dar când trebuie să iei metrou, tram, da, fost. În orice caz. Wow, Marta, wow, am zis wow? Uite, wow. Uite aici, fii atent. Fii atentă, Marta, femeie. Fă liniște și puneți căștile să auzi bine ce urmează să zic. Aici, promenada aici, închisă cu cafenele. Și restaurantul în față, da? Vezi? Se vede, nu o să merg până acolo că m-am dus spre mașină. Este clădiri fancy, în orice caz. Da? Și aici e zona... Știi cum sunt alea kioscurile de la parcuri din București, alea care zici comuniste și găsești doar vată, da, roz, cola, hot dog și cartofi, care cea mai proastă calitate. Aici nu e așa. Aici ai corturi ca o psațetă, unde arată bine și lumea stă și bea ceva. Uite, poți să faci și acrobații. Vezi? Uite, oamenii ăștia merg pe coardă și chiar au echilibru. Serios, vreau să fac eu o glumă proastă și să o iau de la capăt. Aș putea să fac asta. Dar cred că o să îmi zică medră. Ăla mi-a căzut. Uite că rezistă. Eu zic că... Uite, omul ăla încă merge pe coardă. Și pe mai multe niveluri. Foarte frumos. Îmi place că e diversificare frumoasă. Și nu stai misinterpreted, hipsterii, whatever, vor să fie, știi, nici ei nu știu. Uite și tu. O terasă frumoasă. Lumea a ieșit aici să se plimbe, a ieșit la un loc frumos. Lași bicicletele, stai asezat aici. Cu bebe, fără bebe, trebuie să vină părinții mai des. Ca să lăsăm pe bebe să le plimbăm. Luăm pe grecii aia cu soția lui, pe grecul ăla, care ia toate barurile la rând cu soția lui. Așa îmi spune ăsta aici. Deci eu am lăsat copiii acasă la socrii și luam toate barurile la rând cu soția mea. Asta facem și noi. O să luăm toate barurile, dar își dai seama, ieșim. Foarte frumos. Știi? Încearcă și în România, dar nu reușesc și devine snobism în România. Aici e chill, e naturală lumea. În România nu e naturală. Lumea vine aici, ar veni un toc în România sau chestii de alea, știi? Cum se îmbracă și să atragă atenție. Dar lumea nu e naturală, aici e naturală, aici e făcut pentru asta. Știi? Nu e forțat. Asta nu considerat elegant, dar e chic. E frumos. Știi?
Știi când cineva își poartă un costum și nu-i vine? Și cineva poartă un costum și îi vine și zice că e natural? Așa e aici. Asta e croiala lor. Făcut pe croiala lor. În România au luat costume altora și le poartă. Știi? Ce zic? Și nu le vine bine costumul. Tot timpul trag un pic de sacou, trage un pic de cămașă. Sau dacă e femeie, trage un pic de rochie. Nu-i vine bine, nu știe să meargă pe tocuri tremură, știi? Aici, femeia merge în toc natural. Cum zicea mama, știi? Urca pe deal, pe munte cu un toc. Nu e extrema asta, dar e făcut natural. Bravo, bravo, mă bucur aici. Chiar să fie drăguț. Îți placă? Mie îmi place, dacă îmi place mie să-ți placă, știe. Avem gusturi similare sau... Zici ce fac eu? Eu zic că îmi place, îți place și ție, punct. Nu? Unde eu Vadim să audă? Băi, deci e frumos. Deci avem câteva lucruri frumoase pe care eu pot să zic că le-am făcut la un prim pas. Adică avem o zonă unde e frumoasă, bulevardul e frumos, parcul, cafeneaua, ce am zis, promenadele, localurile. Eu acum o să merg pe partea cealaltă, unde sunt niște localuri și o să-ți trimit. Sau de fapt, mai stai cu mine așa, nu ești pe linie, dar eu vorbesc și știu că o să asculti, dacă nu dai fast forward, te ard dacă dai fast forward. Trebuie să stai cât m-am plimbat eu. Susține efortul. Nu stai acasă în timp să-ți dormi doar. Auzi? Și ai grijă de bebe. Auzi? Și doar de grijă de casă. Aha. Și te trezești noaptea și ai grijă de bebe doar. Ai înțeles? Da? Wow. Ideea e că acum înțeleg acel lucru de calitate de viață. Și anume, te duci la job, da? Începi undeva la 9. Te duci, faci sport în timpul jobului. Jobul e relaxat și se pune accent pe partea umană. Adică răspunzi când ai timp, lucrezi într-un mod relaxat. Într-adevăr, ai de muncă, da? Dar nu e acel stress level din România. Frumos, ai terminat la 4:30, da? Ai plecat. Ți-ai făcut și sport, ai și mâncat. Ai terminat de la muncă. Vei frumos la o zonă unde e frumoasă. Ajungi să zicem jumătate de oră. Faci un duș, dormi. Aici vara până la 10 e soare. Păi poți să ieși de la 6. Ieși și pe bebe după ce iese de la creșă, că îl lași la creșă, nu? Tu ai timp. Ajungi acasă, faci un duș, stai un pic, mănânci, te duci pe bebe. Că ai mâncat, spălat, învățat, de toate. Ieși frumos la o plimbare, n-ai chef de plimbare? Aici cred că există aplicație de bonă, o plătești 10 euro, 20 de euro să găsești o bonă de asta, știi, care vine de 2-3 ori pe săptămână, stă cu bebele câteva ore. Am ieșit împreună, ne plimbăm. Sau îți faci tu vreo prieten aici, vreo prieten, ieșim separat, nu știu, vedem, ne chemăm prieteni. Ideea e că asta e, ieși, mergem la un restaurant împreună, știi, ai varietate aici și mâncare bună, depinde de alege. Bineînțeles, asta peste tot. Deja am făcut 10.000 de pași și n-am mers cu metrou și tramvai, am mers cu mașină și m-am plimbat între. Să vedem zonele. Vremea bună, e soare, însorat, 24-25 de grade, dar e destul de cald și nu se simte arsura aia pe care o simți la București, care un pic te sufocă. Partea bună, uite ce am văzut în zonele alea din mai izolate, lumea făcea plaja pe balcon. Îți pun un șezlong și te întingi frumos. Prinzi pe culoare, faci un duș rece acasă și gata, ai fost în vacanță. Nu mai știu care dintre apartamente, să te uiți și tu, avea piscină. În orice caz, dacă tu te angajezi la Oracle, la NATO, acolo ai și tot ce trebuie. Tot ce trebuie.
termin de la muncă, te duci pe gazonul în spate, te întinzi și gata, îl prins culoarea acolo. Și te arunci la piscină. Foarte frumos. Uite. Am făcut turul parcului. Am văzut partea din spate. Acum mergem în partea din față unde am parcat. Și practic ar fi cum am plecat de la Arcul de Triunf către Piața Victoriei. Nu, invers. Sensul e invers pentru că nu merg în centru, merg fix în sensul opus. Deci în zona aia mai drăguță unde ți-am trimis mai devreme. Zona e destul de mare când spui cartier. Că Floreasca începe de la unde stăteai tu, da? Spitalul și sora ta unde stă acum, până inclusiv la granița de Herăstrău, aproape de Primăveriale Floreasca, deci e un cartier destul de mare. La fel și aici. Foarte frumos. Foarte, foarte frumos. Cred că e un video lung ăsta, mai lung decât ce ți-am trimis înainte. Înainte a durat vreo 9 minute. Aș putea să merg la bloc. N-am făcut asta. Am parcat la 5 minute de bloc. Pentru că am fost uimit de zonă și am vrut să mă plimb la zona asta. Ar fi, să zicem, cum stăteam noi pe Titulescu. Bine, într-un bloc mai bun și zona mai curată, unde aveam toate facilitățile de apropiere, știi, parcul și toate alea, unde ieșeam, dar mai aproape. Trebuie să iau apă. Oribilă mâncarea grecească. Dacă stau să mă gândesc, eu vreau un brunch. Doar brunch am găsit acolo, nu aveau în zona aia. Trebuia să vin aici. Aici mâncam, gata, și găseam sigur ceva. Frumos. Hai sta, tu. Îi băgăm pe părinții de la avion repede. De aici când ne mutăm aici și vin și stau câte săptămâna, două. Au grijă de bebe și noi ne vedem de ale noastre. Asta facem. Gata. Am făcut plan. Aoleu, de-aia, acum înțeleg. Acum înțeleg de ce e așa aici. Steagul de LGBTQ. Acum înțeleg. Makes perfect sense. Hai. Am ajuns în zona centrală, înapoi de unde am plecat. În dreapta am parcat mașina unde macaraua aia, gen acolo. Iar acolo eu vreau să mai merg pe partea de vis-a-vis, unde sunt localurile. Probabil că sunt și acolo, dar nu am văzut din unde am parcat până aici. Și acolo să mă uit pe vis-a-vis, că acolo erau vizibile. Și acolo e și apartamentul. Și cred că o să fac o pauză din film și revin cu o altă filmare când mă apropii ca să nu mai vezi aceleași lucruri. Hop!